După vizita lui Deți Iuga la noi la clinică, am avut destul de multe întrebări, iar una dintre ele mi-a atras atenția în mod special, și anume, eu fiind psiholog, cum l-am putut ajuta pe Deți Iuga dacă la el a fost o problemă de oboseală cronică și probleme digestive? Răspunsul este pe cât de simplu, pe atât de complex. Microbiomul și inflamația, precum și disfuncția mitocondrială, plus stresul oxidativ. Stările psihice sunt în mare măsură declanșate de microbiom. Acolo se formează cea mai mare parte a neurotransmițătorilor. Odată ce microbiomul este afectat, încercăm să aflăm cauza pentru care este afectat. De aceea folosim aceste teste de ultimă generație menționate în videoclipul cu Deții. Cu alte cuvinte, când noi facem aceste teste și le interpretăm la noi la clinică, împușcăm 3 iepuri dintr-un foc: creierul, microbiomul și mitocondria, atât de importantă pentru energia de care dispunem. Iar eu sunt genul de psiholog care, în primul rând, mă focusez pe optimizarea neuronală, optimizarea creierului și celulară, acolo unde ar trebui să ne uităm prima dată, fie că vorbim de o problemă psihică sau de orice altă boală cronică, cum a fost și în cazul lui Deții. Scrie-ne în comentarii cuvântul clinic dacă dorești mai multe informații despre ce anume testăm la noi la clinică.